v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să jucăm Minecraft. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și o să începem. Mă tu. Bă, mi-a dat, Oliu. Eu ce-am. Deci cu chestiile de inventar așa m-a dat jocul, nu. Cu ăștia. De asta dau și mai tare, că nu prea să de. Așa. O să se sparge prea greu. Se sparge. Așa. S-a spart. O să vreau să mă alungesc și asta așa. Nu! Nu! Așa, nu cu abăcuțo. Da. Nu cu... Deci. Hai încă, nu vrea să fugi. Nu fugi, bardac. Bro, s-a rugat și a căzut vaca jos. Da. Ok, bun. Așa. Băcuțo, să nu fugi. O să am nevoie de... Mamă, te omoram de acolo. Uite, handicapat. Da, bine. Nu mi-e să pun... A, dar de ce nu... A, să vezi că nu știu Minecraft. Da. De blocuri așa. Asta o să am nevoie. Mie asta în schimb nu. Prima acolo. Era să spar mie. Bă, iarăși unde ăsta? Stai, da, Julio și prost sunt. Asta e nițup. De ce n-a stat sus? Da, așa. Aoleu, dar stau prea mult să se spargă un bloc. Nedrept. Că mi se bloacă și se strică tot și am făcut apăsarea asta. Ia ora. Așa, bun. Nu s-a stricat. L-am premiat, m-am volat. Asta-i Spider-Man. Aoleu. Ia închi pe venturi. Asta-i pânză, mă. Nu. Bine, meu. Oleu. O să am nevoie de lemn, deci nu stric. Pun dirt. Uite așa. Mai lungesc asta cu de asta. Asta e concret ăsta. Am crezut că e lână. Așa, aici. Nu. Ah, creeper. Mi-a distrus tot. Au. Mi-a picat diamant. Că dinozaur și vezi că îmi pică diamant, pică creeper, de ce nu? Și eu în loc să o să apăs până la son, nu mai pot decât... Pam.
Pum, pum. Mă, ce? Plutesc! Superman! Nu mai plutesc, nu mai Superman. Da, deci caracterul meu, iau-te-l, e fain, nu că e fain. Și cu totul e făcut gratis. Am pus un bloc, mamă, ce naiba. Da. Da, voi ce mai faceți, cum mai simțiți? Dacă n-ați apăsat pe butonul de like, apăsați acum. Și dacă vă place, o să mai postez episoade, nu știu. Să vă abonați și voi acolo la canal. Pa, pa! Bă. Apă. Cum scăp de apă? Gata. Tu ești. Leoleu, păianjenule. Păianjen. Ieși aici, ieși afară. Ai javăr, păianjen. Ieși afară, javăr. Nu știu ce a fost. Pa. Așa. Era până aici blocurile mele. Pam, dar asta era. Nu merge. Da. Sunt prea mult să îl pare. Da. Dacă vreți să... Da. Apăsați pe butonul de like. Vă rog. Și ziceți-mi și mie și jocuri. Aș vrea să vedeți pe acest canal. De pe telefon, evident. Hai. Aici afară. Nu iar creeper. Ori o fi explodat? Nu, te rog, eu zic că nu zic că n-ai... Bine, mă, diamond. Primul diamant. Și avem și albeni. Primul diamant. Bă, nu vrei să spargă? Mamă, dacă mai ne pică încă două, facem pickaxe. Putem să luăm netherite. Pe oricum mai rar diamantul să speci decât netherite-ul. Să vedeți că când iau diamantele și fac pickaxe, nu mai pică netherite deloc. Da, bă, dar stai că eu nu pot să fac armură. Ca nu vede... Dar acum am uitat cum se cheamă. Nu pot face nimic fără de alea. Albinilor. Uf. Tu ești așa urâtule. E măcar armură de dar nu putem să ne facem, dar nu pică greu. Yes, diamond.
Am found. Vacă, mu. Vaca, rata, vaca. Bă, dar piatra nu o să vreau să folosesc, că... Asta e cu furnal am. Furnal am. Deci o să pot folosi piatra liniștit. Lemn nu prea am. Am doar 4 bucăți. Deoarece o să fac noapte brudată. Pare că e bun. Ne-a picat flint. Așa. Javal. Pau. Nu se pune nimeni cu băgabi. Asta zice, nu pot să... Ai zăpadă? Nu, e concret, dar nu mă lăsați până la curățăcie. Bă, da, eu nu știu ce fac cu voi, animalilor. Păianjă, nu tot de păianjă. Așa, bravo, compini. Bravo, eu își așteaptă. Îmi pui de vac. Yes, man, baby. Nu mi-am crafting și n-am lemni să fac pat. Oh. Poate pică iarăși de ăla când mănânc. Dați-vă să iau. Mai ziceți voi ceva, dar noi jocul ăsta are ceva cu mine. Acum e doar fac roză de ăla. Bă, nu mai mă împingea. Bă, animalul arăt. Eu vreau să-mi fac un pat. Așa. Pam. Uite că l-am pus bine. Așa. Asta. Pam, am pat. Mă băi. Gata, mă pot culca. Da, familie nu o să faci nici o să puteți pleca, vă rog. Uși. Așa. Am uitat unul de la despart. Da. Ăsta. Nu, aoleu, unde mă ăla? Ăsta, nu, ăsta. Ăsta? Nu. Vă dați-vă, vacilor, ăsta. Da, ăsta. Ești prost. E bătă. Hadi. Faci mișto. Am doar două. Da. Nu mai. Da, și să mai zic că bine. Am 3 bucăți de piatră acolo. Ceaba. Dă-mă piatră acum. Ăla piatra e greu de găsit. E rară, cea mai obiect rar, dar aici e piatra. Și diamant. Păi de radiul ăsta. Nu trebuie să piși el mai rar decât diamantul, decât piatra. Adică piatra nu trebuie să pice mai repede. Mă rog. Doar o să poate pice obsidian. Sau trebuie să fac eu obsidian, că nu știu să fac obsidian. Și să am nevoie de o grămadă de gărie sculat să fac obsidian.
Păi nu știu cum fac eu în jucărie, dar când astea. Asta trebuie să... Dar nu cum spun dacă mor. Măcar dacă luam piatra aia, măcar dacă luam. Măcar piatra aia dacă luam, măcar piatra. Tu dă-ți din partea mea, tu de-ai. Păcat, давай. Așa. Așa. Nu știu cât de mult putem facem pe acest video. Dar dacă văd că se strânge măcar pe acolo 5 like-uri, da. Da, pe trenți, da, știu. Gata. Dar tu ce ești, mă, Spider-Man? Așa. Nu că nu ești Spider-Man, dar mai ușor. La familie nu se face aici. Asta. Pam. Mi-am dat pam. Pam. Nu, ce ești urât? Bă, dar și mă moară așa ușor. Da, fraiere, uite-o. Nu. Bă, măcar carne. Da, patul meu e papa. Și nu știu cât o să mai postez acum. Hai să-mi fac la platforma asta. Hai, creeper-ul ăsta e nervan creeper-ii. Așa. Așa, măcar să mai extind un pic. Uite capul meu. Pe dacă rămân fără piatră, stați un pic, eu pe urmă mai pot mai fac pic. Și o să rămân fără... Așa. Nu am piatră, de unde fac eu rost? Că dacă rămân fără piatră, trebuie să sparg cu mâna de acum. Creeper-ul. A apărut un bloc de diamond. În cazul la creeper am pierdut un bloc de diamond. Da, nu știu ce zic, cred că aici se termină videoclipul. Dați-vă acolo un like, să vă abonați și eu cu voi a fost Gabriel, pa!